Bună ziua, dragi prieteni! Vă salut de la Oradea din România. Astăzi este 10 noiembrie, avem parte afară de o zi friguroasă și cu foarte multă ceață, de-aia n-am filmat afară și mai există un motiv pentru care nu filmăm afară. În urma întrebărilor voastre am decis să vă prezint cum fac unul dintre ceaiurile pe care le dăm porumbeilor, pentru că nu folosesc doar un tip de ceai și mai mult chiar de multe ori fac ceai cu ce am. Această rețetă de ceai este o rețetă de ceai pe care am preluat-o de pe internet, am găsit-o pe un canal de YouTube și am văzut că face bine porumbeilor. Cu ce pregătim ceaiul pe care o să-l dăm porumbeilor în următoarele 2 săptămâni în apa de băut? Prima plantă pe care o folosim să pregătim ceaiul acesta pentru porumbei este cimbrul. Cimbrul este un produs foarte bogat în timol. Timolul este un component cu proprietăți antimicrobiene și antifungice foarte, foarte puternic. Al doilea component este oregano, iar oregano este bogat în carvacol. Carvacolul la fel este un antibacterian puternic, un antifungic, pur și simplu un medicament natural și cunoaștem cu toții proprietățile plantei oregano, în special în zona intestinală. Scorțișoară, s-ar putea să fie un model de scorțișoară pe care nu-l vedeți foarte des, tocmai l-am adus din Maroc. Este recomandabil să folosim scorțișoară exact cum e asta, scoarță sau bețișoare de scorțișoară, dar bineînțeles nici pudra nu este de dat la o parte. În funcție de ce aveți, puteți să folosiți. Scorțișoara, din nou, discutăm de o plantă cu proprietăți magnifice, antibacteriene, antifungice și acesta este motivul pentru care este această combinație. Oțet de mere și miere de albine, pe care nu știu cum are sens să le descriu. Pot să vă spun atât pentru cei care nu știți acest lucru, pentru că este important. Mierea de albine este singurul aliment de pe pământ cu care s-a dovedit științific că omul poate trăi exclusiv, adică doar consumând miere de albine poți să supraviețuiești și să trăiești foarte bine, fără să mai ai nevoie de niciun fel de aliment. Poate nu știați asta, dar este o adevărată minune a naturii. Și atunci să mergem mai departe să vă spun de ce facem acest ceai. Și eu am aflat tot de pe un film de pe YouTube că acest ceai pentru porumbei are efecte foarte bune împotriva streptococilor și împotriva E. coli. Acționează foarte, foarte bine în zona intestinală, fiind un ceai cu proprietăți, să zic așa, antibacteriene. Și am ales ca pe perioada iernii să dăm acest ceai foarte, foarte, foarte des porumbeilor noștri și o să-l folosim și în vară, în perioada de concursuri. Tratează el o boală care se află în stadiu cronic? Mai mult ca sigur nu, dar previne și tratează stadii incipiente. Ține sub control aceste bacterii și ține sub control o bună sănătate naturală a porumbeilor noștri. Acesta este motivul pentru care facem aceste eforturi și când spun eforturi, mă refer aici la fierberea apei, la infuzarea ei și preferăm să folosim pe lângă multe produse sintetice, să folosim și foarte multe combinații de produse naturale. Rețetă, ca să trecem la subiect. 2 litri de apă în care adăugăm, în momentul când începe să fiarbă, 20 de grame de oregano, un plic are 10 grame, ...20 de grame de cimbru. Această pungă are 40 de grame, am folosit din ea 10 grame la o preparare anterioară. Ca atare vom pune cam 3 sferturi din cantitatea rămasă și 2 bucăți de scorțișoară. Aceasta este scorțișoară în forma ei naturală, nici măcar nu este rulată sub formă de bețișoare. Este o scorțișoară pe care soția mea a găsit-o în Maroc și eu mi-am permis să-i fur câteva bucăți de aici. Păstrăm secretul, da? 2 batoane de scorțișoară ar trebui puse pentru 1 litru de apă. Ca atare voi pune 4 bețișoare.
Așadar, am pus toate aceste ingrediente naturale, mai puțin oțetul de mere și mierea de albine. Amestecăm ușor, da? Apa fierbe, după care punem focul pe minim și îl vom lăsa să fiarbă 10 minute pentru ca apa încălzită să extragă toate beneficiile din plantele pe care le-am pus acolo. Revenim după cele 10 minute. Dragilor, au trecut cele 10 minute de care vă spuneam. Ceaiul este infuzat și este momentul în care adăugăm în ceaiul nostru oțetul de mere și doar oțetul de mere. De ce? Pentru că mierea de albine, dacă o adăugăm într-o apă, într-un lichid mai cald de 40 de grade, am înțeles, sau studiile spun, sau Google spune, că se creează niște compuși toxici care sunt dăunători, atât pentru noi și, în mod sigur, și pentru porumbei. De aceea vom pune acum 4 linguri de oțet de mere și după asta lăsăm ceaiul să se răcească vreo jumătate de oră și după ce s-a răcit aproape complet, vom adăuga 2 linguri de miere pentru întreaga cantitate de ceai, urmând ca din acest ceai să servim 2 linguri de supă la litru de apă pe o perioadă mai lungă. Adică noi, de exemplu, aici în crescătoria de reproducție dăm acest ceai în fiecare zi. Dimineața punem în apă Magic, seara punem acest ceai sau îl alternăm cu o fiertură de plante pe care o să vă prezint într-un alt video. Acea fiertură o dăm cam de 2 ori pe săptămână, în rest dăm acest ceai și personal sunt foarte mulțumit de felul în care arată porumbei. Așa cum v-am spus, dimineața dăm continuu, deja de vreo 2 săptămâni, 3 săptămâni, Magic în apa de băut. Totul pentru a ține porumbeii sănătoși într-un mod cât mai natural. Haideți să punem oțetul împreună. Așadar, am pus oțetul de mere, încercați să găsiți oțet de mere dintr-o sursă cât mai naturală, să fiți sigur că este un oțet natural și bun pentru porumbeii noștri. Oțetul de mere conține foarte mulți acizi organici care ajută la protecție împotriva tricomonozei, ajută organismul porumbeilor să se lupte cu acest flagel atât de cunoscut, tricomonoza, în lumea porumbeilor. Avem un ceai care încă este fierbinte și care se infuzează în continuare cu acest amestec de cimbru, oregano, scorțișoară și până în acest moment oțet de mere. După răcire urmează mierea de albine. Acest ceai pe care puteți să-l dați porumbeilor și chiar este recomandat să-l dați în fiecare zi sau oricum să faceți cure lungi de 10-15 zile, ajută, așa cum am spus la începutul videoului, împotriva E. coli, împotriva streptococilor, împotriva tricomonozei, ajută porumbeii să aibă un găinaț bun, previne diarea și conferă porumbeilor o stare de sănătate naturală foarte bună. Sper că v-a plăcut acest video. N-am să vă mai țin încă 15-20 de minute să discutăm împreună până când punem mierea de albine. O lingură la litru, aici avem 2 litri de apă și în momentul când soluția se va răci, vom pune cele 2 linguri de miere de albine. Dacă v-a plăcut această rețetă, aștept părerea voastră în comentarii. Dacă nu v-a plăcut, la fel aștept părerea voastră în comentarii. Aștept orice fel de sugestii care m-ar putea ajuta să îmbunătățesc condiția porumbeilor mei și mai mult decât atât, orice fel de comentarii care ne-ar putea ajuta să creștem și să ne dezvoltăm ca și comunitate. Dacă ți-a plăcut acest video, te aștept să te abonezi dacă n-ai făcut-o încă și apăsând clopoțelul de lângă abonare vei fi informat ori de câte ori avem o postare nouă. În același timp, dacă ai un prieten bun, un columbofil la care ții foarte mult, trimite acest video pentru că s-ar putea să-l ajute foarte mult acest ceai, atât pe el cât mai ales pe porumbeii lui. Mult succes tuturor și sper că tot ce facem noi aici să vă fie util și să vă ajute în propria crescătorie. Multe salutări din Oradea, Bihor, România!